În acest episod am să vă povestesc și câteva întâmplări speciale, cum ar fi o întâlnire directă cu diavolul, cum am văzut fantome, cum mi s-a relatat despre diverse coincidențe, stranii. O să vedeți cum cuvântul poate determina existența unui om sau unei situații în mod fundamental, ori în mod tragic, ori în mod vesel, după cum se va vedea. Ei bine, reporter fiind de televiziune de vârf, într-o noapte în 2004 primesc un apel de la poliție și de la pompieri. Se prăbușise pe dealul de la Moriști acel celebru elicopter morți mulți, 5-6, dar ce m-a îngrozit a fost faptul că oare din ce cauză elicopterul tocmai acolo, în acea zonă fără vizibilitate, duceau ceva pacient, s-a prăbușit făcându-se zob pe dealul de la Moriști, de lângă Cojocna. Apoi n-au trecut câteva zile și în preajma zilei aviației, campionul de atunci, tot în 2004, al țării la acrobația aeriană, se pregătea, se antrena pentru spectacolul aviatic ce urma să aibă loc a doua zi. S-a prăbușit pe strada Elicei, n-a supraviețuit. Am impresia de multe ori că până și toponimele hotărăsc de multe ori destinul unui om. Și să vă spun și o întâmplare hazlie legată de cuvinte și de modul în care se ciocnesc acestea de semnificația lor. Aflat într-o crâșmă prin anii 2010 în Sulina, alături de un marinar, chefuiam de zor, era vacanță. Clujanul ajunsese la Sulina. Și îl zoresc pe marinar să-și consume paharul de vodcă, pentru că mă grăbesc să explorez celălalt birt, că aflat la 10 metri, că acolo pe faleză, din 10 în 10 metri câte un local. La care marinarul îmi spune: domnul Grecu, nu mă forța că nu sunt pelican. Și în secunda următoare, doi pelicani glorioși ne-au apărut în raza vederii pe Dunăre, chiar în fața ochilor noștri, plutind. Deci a fost un șoc incredibil. Parcă cineva, o mână glumeață divină a pus acele personaje în fața noastră, pelicanii. Dar mai sunt și multe alte întâmplări, de pildă întâlnirea cu diavolul. V-am veselit puțin ca să vă pregătesc, să vă fezandez pentru întâlnirea cu diavolul. Eram aici, în intimitatea casei mele. Era o dimineață de duminică, la care soția mea, foarte credincioasă, îmi spune: băi, ticălosule și nefericitule, de ce nu dai drumul la televiziunea asta religioasă Trinitas să ascultăm liturghia? Nu tot știri, că tu ai aveam acea formație și o mai am încă de știri. Mie trebuie să-mi funcționeze știrile permanent, să le văd și să le aud. Fără ele nu pot trăi, mi-au intrat în sânge. Ei bine, a început, deci liturghia mergea, ea îmi adăuga câteva teme, îmi explica temele liturghiei respective, tema zilei. Cafeaua într-o cafetieră simplă lucra, adică se făcea cafeaua. Când brusc, la o muzică divină și la povestea noastră în care soția îmi povestea tema zilei, tema biblică a zilei, se vede că am scos din ambientul său, din liniștea sa, pe cineva. Brusc, cafetiera a început să trepideze de o viteză și de o intensitate ieșită din comun, cum n-am mai auzit, făcea ca un reactor, ca o motorișcă, la care brusc s-a ridicat, fără să cadă, fără să verse cafeaua, să o deșerte, la care a apărut ca în lampa lui Aladin, vă jur, ca un duh din cafetieră de vreo 2 metri, avea coadă,
ochi, coarne, dar totul din milioane de particule de cafea. Efectiv a făcut așa, un zgomot nelumesc de fiară și s-a uitat o secundă unde se află, a vrut să fugă spre ușa era închisă și a zbugit-o urgent pe geamul întredeschis, era vară și nu l-a mai văzut niciodată. Ce s-a întâmplat? Se vede că am scos din ambientul său acest demon care zace în cafea. Știți și dumneavoastră bine că din cele mai vechi timpuri cafeaua este considerată lichidul diavolului și este o formă de... Este un viciu, fără discuție, care este și consumul de cafea este condamnat de mari călugări. Iată, la mine, ins aflat vindecat după un cancer greu și după alte și alte boli, am îmbrățișat o viață îmbunătățită în care Dumnezeu era prezent, dar și știrile, iată, am trezit acest demon care a umplut pereții de particule de cafea, dar în mod paradoxal portretul meu aflat pe un perete și cel al Maicii Sfinte au fost neatinse. Soția mea a spălat o oră pereții de acele picături minuscule de cafea. Aceasta a fost o întâlnire incredibilă care îmi dă fiori, s-a petrecut acum vreo 2-3 ani. De asemenea, despre o povestire despre cum un miros poate aduce în actualitate o prezență, o personalitate a unui prieten drag. Nu este povestea mea. Mi-a fost relatată de către domnul profesor Moșoigo, Dumnezeu să-l odihnească, decedat nu foarte de mult, și episod relatat și acesta, ca multe altele, peste 50, în cartea mea despre fenomene paranormale ale Clujului, în care îmi povestește cum se afla în propria locuință cu soția după Revoluție, urmărea un film de capă și spadă, cu Lagardère, Fanfan Tulip, ceva în genul acesta, la care el îi spune soției: măi, nu mai ții tu minte că noi acest film l-am văzut la cinematograful nostru Republica prin anii 70, într-o aglomerație nemaipomenită și practic a fost unul dintre cele mai frumoase momente petrecute cu acel prieten al nostru, astăzi decedat și a dat numele, nu l-am reținut. La care îmi povestește doctorul, în secunda următoare s-a revărsat în cameră un miros splendid de parfum, de mosc. Medicul fiind de talie europeană, călătorise mult în țară și în străinătate, desigur, și avea acest parfum. Și medicul Moșoigo îmi spune că acel parfum a fost ca și de parcă ar fi năvălit prezența prietenului său dispărut în încăpere. Un lucru foarte, foarte interesant, că practic numai la evocarea numelui acesta și-a făcut apariția. Semn că spiritele celor plecați dintre noi nu pleacă niciunde, ci ne însoțesc, chiar și ale rudelor și ale celor apropiați, sunt în cercul nostru, doar că noi cu simțurile mărginite, retezate de acel Anunnaki de care vă vorbeam, care ne folosește într-o sclavie, se hrănește din substanța noastră și din trăile noastre, nu ne lasă să le vedem. Și alte povestiri interesante. Mergeam cu taxiul în județul Bistrița-Năsăud cu soția mea și vorbeam despre aceste lucruri. Și când taximetristul își cere scuze și ne roagă să ne povestească o întâmplare și să ne ceară sfatul, că zice, vă văd cât de cât inițiați în domeniu. Ce credeți că mi s-a întâmplat mie? Zice, fratele meu a fost un mai mare decât mine cu 8 ani, deci el avea 30 și ceva, taximetristul, și a murit într-un accident dur de tot, de motocicletă la Șintereag, în județul Bistrița-Năsăud, la care
după îngropăciune, obosiți cu toții, toată familia, ne-am culcat, pentru ca la ora 12 noaptea să ne trezim din camera copiilor cu un vacarm ieșit din comun. De unde venea acest vacarm ieșit din comun? Din camera copiilor, toate mașinuțele, trenulețele care fuseseră oprite, cu care se jucaseră copiii săi, are 2 copii în ajun, au pornit de nebune. Greu de tot le-a oprit, scoțându-le bateriile, și mă întreabă: ce credeți că s-a întâmplat? Răspunsul meu a fost unul singur. Probabil că spiritul fratelui său, care nu plecase încă în lumea cealaltă, a dorit să-i dea un semn de iubire și de faptul că este încă între ei și nu vrea să plece. Și încă o poveste cu spirite foarte interesantă și dură în același timp, când eram la medicină legală și Ionică, manipulantul vedetă de cadavre al instituției, mă cheamă la un ins mâncat de propriul câine. Asta era lângă hotelul Fulton, în clădirea fostului muzeu Emil Racoviță, care a fost închis datorită unuia dintre proprietari care n-a acceptat să intre în curte, să-l deranjeze vizitatorii. Acest om a pretextat că acea incintă fiind bântuită, fiind fosta închisoare a Clujului din perioada Evului Mediu, acolo a fost închis și Baba Novac înainte de a fi executat, dorește să păstreze liniștea fantomelor și scheletelor care s-ar afla îngropate la subsolul acelei clădiri. Ei bine, se vede că blestemul marelui Emil Racoviță, care și-a văzut din nou împiedicată dorința de a fi văzută opera, creația, realizările, deci a funcționat acest blestem asupra acelui locatar. Vreau să știți, în încheierea acestui calup, că Emil Racoviță a murit, culmea, în Clujul nostru academic, de foame. Dr. Petru Groza, ca prim-ministru, l-a văzut pe străzile orașului, cu haine boțite, rupt de foame, aproape boschetar, și a avut o reacție la politicienii vremii cu care, ca și astăzi, se afla în luptă. Politica este aceeași în toate vremurile și, deși avea puterea să-l salveze pe marele Racoviță, marele explorator, cel care a înființat primul muzeu de speologie din lume și așa mai departe, putea să-l salveze, dar n-a făcut-o din fariseism. Iată o poveste tulburătoare cum spiritele sau spiritul unui om poate delecta, ca în cazul doctorului Moșoigo, și aduce o amintire frumoasă, sau se poate răzbuna.